Omul 2 ani s-a prefăcut că este medic stomatolog. Totul s-a întâmplat în Cehia, unde un băiat de 22 de ani s-a prefăcut că este stomatolog și a deschis o stomatologie, unde a activat acolo timp de 2 ani fără licență și fără studii. Omul nu lucra singur, mai avea ca ajutor o femeie de 50 ceva de ani care juca rolul asistentei medicale și încă un om de vreo 50 ceva de ani care nu știu ce rol mai juca și el pe acolo. Nimeni din ei nu aveau studii în medicină, iar informația de care aveau nevoie o găseau pe Google, pe videourile de pe YouTube sau de pe ChatGPT. Timp de 2 ani, prin mâinile lor au trecut foarte mulți pacienți, astfel ajungând să câștige o sumă de 160.000 de euro. Partea cea mai interesantă este că în acești 2 ani au avut doar o singură plângere, din cauza căreia poliția s-a și apucat de cazul acesta. Toți 3 au fost reținuți și acum riscă până la 8 ani de pușcărie.